Fosta împărat odată și trei fete el avea, cât puteai privi la soare, dar la ele ca mai ba. Una decât alta este mai frumoasă de poveste, dar din ele, acum două mai era cum mai era, nu că doar ai putea spune cum că a fost așa și așa, nici o vorbă de poveste. Cer cu stele presărat nu ajung la frumusețea astor fete de împărat. Dar deși nu-ți poți da vorba despre ele cu cuvântul, mintea tot le atinge umbra, ochilor i-ajunge gândul. Dar de cea mai mijlocie nici un gând să n-o măsoar. E o floare de pe mare, cine-i cată în față, moare. Mulți feciori de împărați, de războinici lăudați, le-au cerut ca să le odeie, ca cu chipul de femeie să împodoabe cu o icoană viața lor, cea năzdrăvană, dar împăratul nici gândește să-l idee așa comoar. Ale casei lui mai mândre și mai trainice o doară. Dar într-o sară în drum de țară, cine dealul mi-l coboar? Trei feciori voinici de frunte, ca trei șoeni voinici de munte, vin în zale îmbrăcați, pe cai negri încălicați, spițelați, ușor ca vântul de-o frumusețe întunecoasă, au venit să-i ceară, Doamne, fetele cele frumoase. Dar mai bine ar fi să-i ceară tot bielșugul de pe țară. Și ce nu se pun de-i cer trei luceferi de pe cer? Dar putea de n-ar putea, trei luceferi el le-ar da, dar fetele lui, ba. Unu atunci din ei s-a dus și noaptea cea senină ca să fluiere s-a pus. Vin un nor, cei de nor, vin un vânt, dar cei de vânt, vine o ploaie, deși voaie, și furtună pe pământ, și în nori răniți de fulger, și prin râuri de scântei.